Mama, papa, mă auzi. Ce, mami? Dă-i și... Vrea și ea, ia. Vrea și ea. Da, mami. Bagă la guriță. Și papilică vrea? Ce vrea papilică după tort? Ia, îi dau eu. Lasă să-și aleagă el. O floricică? Hai, mami, alegeți bunica asta, mă, ia uite ea. Oh, o te-ai murdărit. Vedeți că a dat un pic și pe flobăraște aici pe la... Mi-a pierdut. Te ajut? Nu ți-a pierdut, mă, nimic. E jos. Bagă o guriță, zi mulțumesc. L-am băgat în buzunar, le-am băgat imediat. A luat pistiola, mă. Uite, numai acolo, fac friguțe. Stai, Cristi, stai acolo.